Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Azi suntem alături de Denis, dar el trebuie să se ducă afară și o să facem noi singur videoclipul. Azi noi o să ne jucăm cel mai mirobolant joc din lume. Nu știu, spuneți-mi voi ce joc să ne jucăm. Nu știu, spuneți-mi voi. Să ne jucăm Fortnite, Minecraft. Nu știu, vreți voi un Minecraft? Ce joc vreți? Să scrieți în comentarii. Noi astăzi ne cumpărăm un joc care e gratis. Eu nu vă recomand să cumpărați voi jocuri. Eu vă zic așa, eu nu vă recomand să faceți asta, dar eu și numai eu am postat un videoclip când prietenul meu se supăra. Se numește, ascultați-mă, ok? Se numește Cătălin Pleșa. Da, puteți să vedeți decât această poză mirobolantă. Cea mai mirobolantă poză din lume. Stai să vă arăt aplicația, cum se numește. Dacă vedeți și voi copii care se uită la mine, se numește am greșit. Uite, așa se numește, dacă vreți și voi să o cumpărați, să o luați. Eu vă recomand să o luați, pentru că e foarte bună. Și e foarte bună e foarte bună cum se numește, mă? Acel joc, ca să filmezi, poți să joci sub iPhone. Eu nu vă recomand să o luați, eu nu vă recomand decât copii de 7, de 8, de 9, de 10 ani. Eu am 7 ani și eu am voie să filmez, doar că eu am voie să filmez. Și am Survivor, am toate jocurile care vreți. Scrieți în comentarii ce jocuri vreți voi să ne jucăm, ok? Scrieți voi în comentarii. Ok? Vă rugăm frumos să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și să apăsați clopoțelul. Uitați, apăsați butonul de like. V-am pupat!